Dumnezeu să binecuvinteze, așa cum stăm să citim din Matei 17, versetul 1. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, Iacov și Ioan, fratele lui, și i-a dus la o parte pe un munte înalt. El s-a schimbat la fața înaintea lor, fața lui a strălucit ca soarele și hainele i s-au făcut albe ca lumină. Și iată că li s-au arătat Moise și Ilie stând de vorba cu el. Să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această seară, că putem să fim în casa Ta, că avem această libertate și această bucurie. Îți suntem recunoscători. Și în această seară, acum când deschidem cuvântul Tău, vorbește inimilor noastre. Mă rog să-mi dai cuvinte ca ce voi vorbi să fie de folos pentru frații mei, pentru sorile mele. Mulțumesc, Tată, vorbește în această seară și să fim mai aproape de Tine. Amin. Puteți să luați loc. Azi dimineața, când pastor Claudiu vorbea despre Daniel, a menționat faptul că Daniel îi numea pe vrăjitorii și magii și așa mai departe, înțelepți ai Babilonului. E important să realizăm că înțelepciunea nu există doar la noi. Odată am fost surprins să citesc într-o carte care nu era o carte creștină, clasică, ca să zic așa. Și citind de acolo am citit o poveste despre un creștin care se duce care are șansa să se întâlnească cu cu un înțelept se întâmplă, cred, din India, dar undeva în Asia, care nu era creștin. Și se întâlnește cu el și imediat îi pune această întrebare, îi spune: între Isus și Buddha, cine este cel mai mare? Unde creștinul se află într-o țară unde oamenii au alt, să zică, filozofie, și îi pune această întrebare la acest om înțelept și spune: între Isus și Buddha, cine este mai mare? Și acest om îi spune lucrul următor. Zice, ca să întrebarea ta, modul cum pui întrebarea ta, tu la duci pe Iisus Hristos la nivelul, la lumii lucrurilor mari și mici. Zice, Iisus e dincolo de asta. Iată un om care nu era creștin, dar înțelegea mai bine Hristosul decât creștin care a venit la el. În lume există niveluri, dar există și dimensiuni. Acel om a înțeles că Iisus Hristos nu mai este la această stare de nivelul 1, nivelul 2, ce este la nivelul mai mare. Nu, zice, Hristos e dincolo, e o dimensiune, nu e vorba de nivel când vorbim de Hristos. Și în această seară vreau să încep să-ți spun, există niveluri, există dimensiuni. Nu o să mă duc să citesc, dar dacă te duci în Corinteni 15, unde Pavel vorbește despre înviere, face această afirmație. Zice, alta este strălucirea soarelui, alta este strălucirea lunii. Cum? Lunii. E corect, Glenn. Bravo. 10 la română. Alta este strălucirea lunii, alta este strălucirea stelelor
Și zice, chiar o stea diferă de strălucire cu alte stele. Zice, așa va fi la înviere. Pentru mine, când vorbește de soarele, e vorba de dimensiune. Când vorbește de stelele, e vorba de nivelul. O stea asta e mai strălucitoare ca stea asta, mai strălucitoare ca stea asta, dar o stea nu se compară cu soarele. Nu există, nu poți să compari. Pentru că soarele este o altă dimensiune. Soarele nu intră în competiție cu stelele care le vedem noi aici. Există nivelul, există dimensiuni. De ce este important să înțelegem asta? Pentru că dacă nu înțelegem asta, vom sta toată viața noastră la grădiniță. Și un alt lucru, când înțelegi că există nivelul, există dimensiuni, înțelegi că cineva care lucrează, care a ajuns la un nivel mult mai mare decât tine, va face lucruri și va spune lucruri care nu vei înțelege. Domnul Iisus, chiar și ucenicii lui cei mai apropiați, când citim Scriptura, n-au înțeles totdeauna ce spunea și ce făcea. Nu pentru că nu erau dedicați, dar ei erau o dimensiune. Înainte să ajung la textul din Matei, care l-am citit, să vin aici, mai întâi vreau să fac o călătorie în Vechiul Testament și să citesc despre un om din Vechiul Testament. Despre cine credeți că o să citesc? Știți deja? Ok. Știți deja? Ok. 1 Împărat 19, versetul 9. Am citit gândurile. Știți să citiți gândurile. 1 Împărat 19, versetul 9. Și acolo Ilie a intrat într-o peșteră și a rămas în ea peste noapte. Și cuvântul Domnului a vorbit astfel. Ce faci tu aici, Ilie? El a răspuns, am fost plin de râvnă pentru Domnul Dumnezeu știrilor, căci copiii lui Israel au parasit legământul tău, au sfărâmat altarele tale și au ucis cu sabia pe prorocii tăi. Am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viața. Înainte să continui să citesc ce vine mai departe, hai să ne reamintim ce se întâmplă aici. Ilie a slujit pe Dumnezeu. I-a pasat să vadă că poporul lui Dumnezeu s-a îndepărtat de Dumnezeu. A fost călăuzit de Dumnezeu, a chemat pe acei proroci lui Baal, lui Astarte, a dovedit poporului că Domnul este Dumnezeu și nu acei Dumnezei și ajunge, când termină această bătălie, omoară pe prorocii lui Baal și Astarte, care mâncau la masa Izabelei și Izabela l-a amenințat și a zis, te voi omorî, ca să zic mai... Și el acum fuge pentru viața lui. Și ajunge, dar înainte să ajungă la textul care l-am citit, el se duce, la versetul 4, Biblia zice, el s-a dus în pustie unde după un drum de o zi, a șezut sub un ienufar și dorea să moară, zicând, destul acum, Doamne, i-am sufletul, căci nu sunt mai bun decât părinții mei. A ajuns la capăt. A ajuns într-un punct unde n-a mai vrut să trăiască. Poate ți s-a întâmplat să ajungi într-un punct unde nu mai vrei să trăiești. Poate nu te rogi așa, dar parcă viața nu mai are sens. Nu e singur, nu e singură. Și Ilie s-a întâmplat. Da. Ajunge la capăt și pentru el zice, înalță o rugăciune și zice, Doamne, destul acum, ia-mi viața, nu mai vreau să trăiesc. Ia-mi viața, ia-mă de aici, nu mai vreau. Ok.
apoi intervine îngerul care vine, îi aduce o mâncare, mănâncă, merge 40 de zile, 40 de nopți, ajunge în sfârșit aici, la muntele lui Dumnezeu, la Oreb. Și intră în peșteră și Dumnezeu, Biblia spune, cuvântul Domnului i-a vorbit astfel, ce faci tu aici, Ilie? Și Ilie răspunde, ce am citit, că el a fost plin de râvnă și acum caută viața lui să fie luată. Acum să vedeți răspunsul lui Dumnezeu la versetul 11. Domnul i-a zis, ieși și stai pe munte înaintea Domnului. Ieși și stai pe munte înaintea Domnului. Dar cine vorba cu el? Dumnezeu, că Biblia zice, cuvântul Domnului a vorbit. Dacă aici era peșteră, e ca și cum Dumnezeu îi vorbește aici și zice, ieși acolo și stai înaintea Domnului. Dar era deja înaintea Domnului, pentru că Dumnezeu îi vorbea. Dar am ajuns să văd din Scriptură că sunt momente unde ajungem la un capăt și singura modalitate pentru a găsi o soluție este să mergem să ne întâlnim cu Dumnezeu. Dumnezeu aici îi spune lui Ilie, du-te, întâlnește-te cu mine. V-am zis, există niveluri și există dimensiuni. Dumnezeu, Biblia zice, El a creat cerurile și pământul. Da. Deci, când Biblia zice Dumnezeu, El și-a așezat tronul în cer, a hotărât, dar Dumnezeu nu depinde de cer. De fapt, Dumnezeu e dincolo de cer. Biblia spune, cerurile cerurilor nu te pot cuprinde. Și atunci, să ne gândim așa, dacă cerul cerurilor nu-l poate să cuprinde pe Dumnezeu, când Dumnezeu vine și se descoperă într-un om, la un om, Biblia zice că el coboară. Dar nu se referă la o coborire fizică, se referă că el trebuie să se facă mai mic. Spune la Moise, când Moise zice, Doamne, arată-mi slava ta. Și el zice, un om nu poate să mă vadă și să trăiască. Deci când un om se descoperă lui Dumnezeu, el trebuie să se comprime, el trebuie să se facă mai mic. Când înțelegem asta, înțelegem că la un moment dat Dumnezeu poate să spună la un om, du-te în prezența mea. Cum? Sunt deja în prezența ta? Nu, mă refer la o prezență mai mare decât cea care ai cunoscut până acum. Și dovada că aici Ilie se va întâlni cu Dumnezeu, dar o prezență, cum să zic, mai mare, un alt nivel al prezenței lui Dumnezeu, este că înainte să se întâlnească, este că înainte să se întâlnească cu acea prezență, sunt 3 elemente care îl precedă pe Dumnezeu. Vânt, cutremur și foc. Și apoi, hai să mai citesc, de fapt să citesc ce scrie Scriptura aici. Zice așa, și înaintea Domnului, versetul 11 mai departe, a trecut un vânt tare și puternic care despica munți și sfarma stâncile. Domnul nu era în vântul acela. Și după vânt a venit un cutremur de pământ. Domnul nu era în cutremur de pământ. Și după cutremur de pământ a venit un foc. Domnul nu era în focul acela. Și după foc a venit un sursur blând și subțire. Când l-a auzit Ilie, și-a acoperit fața. Prima dată când cuvântul Domnului a venit, nu mi se spune că și-a acoperit fața. Aici și-a acoperă fața. Există niveluri, există dimensiuni. Tu poți să spui că îl cunoști pe Dumnezeu, dar eu să te întreb la ce nivel, la ce dimensiune. Există mereu o dimensiune mai mare de Dumnezeu care nu o știi. Pentru că
dacă un om, cel mai mare proroc din Vechiul Testament, Moise, spune așa, Doamne, arată-mi slava Ta. Cum, Moise? Ce vrei să spui? Ai văzut norul în timpul zilei, ai văzut coloana de foc în pustie, ai văzut mare care s-a despărțit în două, ai văzut cele 10 lovituri în pustie. Ce mai vrei să vezi? Dar Moise știa, eu știu că există mai mult, arată-mi slava Ta. Din păcate, noi trăim ca și cum am văzut totul. Trăim ca și cum știm totul despre Dumnezeu. Nu există o sete unde zicem, Doamne, vreau mai mult. Vreau să Te cunosc mai mult. Vreau mai mult din Tine. Cum se vede asta? Nu alergăm, mergem încet. Cum se vede asta? Nu există multă râvnă. Și uneori vorbesc cu copiii lui Dumnezeu. Da, știu asta. Credem că știm. Dar trebuie să știi că există niveluri și dimensiuni. Unde ești? Și există momente unde ajungem la un impas. Ca Elie, nu mai pot, destul. Și răspunsul lui Dumnezeu va fi bun. Vrei mai mult? Du-te și stai înaintea mea. Și Dumnezeu te invită la o prezență mai puternică. Am citit, mă întorc acum în Matei 17. Biblia spune că Iisus, după 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și Ioan, fratele lui, și i-a dus la o parte pe un munte înalt. Nu a fost alegerea lui Petru, a lui Ioan sau a lui Iacov. Este Domnul Iisus care a hotărât, a venit și a zis, Petru, Ioan, Iacov, veniți. A fost hotărârea lui. A fost dorința lui. Dar de ce îi duce pe acest munte înalt? Dumnezeu vrea să te ducă pe un munte înalt. Doar câțiva au zis amin, câțiva nu cred asta. Dar asta e realitate. Dumnezeu vrea să te ducă într-un munte înalt, unde să se descopere într-un mod în care nu l-ai mai văzut. Un lucru care a făcut să rămân creștin mai departe e tocmai asta. Că Dumnezeu s-a descoperit într-un mod în care nu-L cunoșteam. Altfel, căutam o altă religie. De fapt, creștinismul nu este o religie, dar vreau să zic, căutam altceva. Am fost într-o religie tradițională toată copilăria mea până la 14-15 ani. Când am realizat că era doar o religie, când am ieșit de acolo, am zis, nu mai vreau o religie, vreau mai mult decât o religie. Și asta mi-a adus Iisus, mai mult decât o religie. Viața veșnică este să te cunoaștem. Și cum îl cunoști pe Dumnezeu? Când El se descoperă din slavă în slavă. Când nu te oprești doar la nivelul grădiniță și înțelegi că există și gimnaziu, și liceu, și facultate, dacă vrei, să vorbesc limbaj omenesc. Domnul Iisus i-a dus pe acel munte. Un munte înalt. Și când au ajuns acolo, Biblia zice, El s-a schimbat la față înaintea lor. Parcă îmi imaginez, Domnul Iisus e aici cu ei, zice, Petru vino, Ioan vino, Iacov vino. Zice, okay, mă cunoașteți sau credeți că mă cunoașteți? Vreau să vă arăt ceva despre mine ce nu știți. Dar nu pot să vă arăt acest lucru aici. Trebuie să mergem sus. Și ei se urcă pe munte
cu siguranță n-au făcut 3 pași cum am făcut eu, dar e o ilustrație. Se urcă pe munte înalt și când a ajuns acolo, Domnul Iisus se schimbă la față. Și Biblia spune, fața lui strălucea nu ca o stea, ca soarele. Bun, dacă fața lui strălucea ca soarele, nu poți să-l recunoști. Când a venit în România, a niște prieteni drăguți îmi făcea gluma aceasta. La soarele mă pot uita, la tine, ba, nu înțelegeam ce vreau să zic, dar poate proroceau că într-o zi voi străluci și eu. Ca soarele, sper Dumnezeu să mă ajute, da? Dar dacă fața lui strălucea ca soarele, ei au știut că e Iisus doar pentru că El i-a dus acolo și s-a schimbat. Dacă l-ar fi văzut așa pe stradă, cu o față strălucind ca soarele, nu ar fi știut neapărat că este Iisus. Cu siguranță fața lui, înfățișarea lui, când El strălucea ca soarele, era total diferit decât Iisusul care îl vedea în fiecare zi, acolo, jos. Mereu Dumnezeu a vrut să se descopere, că oamenii să-L cunoască. Dar vedem aici, Domnul Iisus nu avea doar 3 ucenici, dar a luat 3. Nu degeaba a luat doar acești 3. Care ucenici vrei să fii? Cei care au rămas jos? Sau cei care s-au dus cu Iisus pe munte? Pentru că este și o imagine la ceea ce se întâmplă în biserică. Sunt unii care vor să meargă mai sus, sunt unii care preferă să stea mai jos. O să-mi spui, da, dar nu era vina lor, celălalt nu a fost ales. Dar Dumnezeu nu este partinitor. Există un motiv pentru care a fost acest 3. Domnul Iisus spune așa, cui este sete să vină? Cât de mult îți este sete de Dumnezeu? Cât de mult îmi este sete de Dumnezeu? În funcție de setea ta, în funcție de setea mea, Dumnezeu se va descoperi. Dacă nu există nicio sete, Dumnezeu nu te duce pe munte înalt să se descopere. Pentru că nu se arunce margarite la porci. Nu, descoperirea lui Dumnezeu este prea prețioasă. Că dacă tu nu pui valoare, nu se va descoperi. Vei rămâne cu o cunoștință de bază, care este mai bună decât nimic. Dar este trist să rămâi la această cunoștință când Dumnezeu vrea să te ducă sus. Există un om în Vechiul Testament, se numește Iov. Dumnezeu, ce spune despre acest om, o laudă extraordinară. Ai văzut slujitorul meu Iov? Nu este nimeni ca el pe pământ. E ceva Dumnezeu să te laude. Și Domnul Iisus ne zice să nu căutați slava oamenilor care vin de la oameni. Mai bine să te laude Dumnezeu decât să te laude oameni. Că oamenii poate să te laude azi, mâine aruncă ouă în tine. Da, sunt schimbător. Iov era temător de Dumnezeu. Iov îl cunoștea pe Dumnezeu. Dar într-o furtună, i-a vorbit Dumnezeu, s-a descoperit. Și acel Iov spune cuvintele următoare. Zice, urechea mea a auzit vorbindu-se despre tine, dar ochiul meu te vede acum. Dar nu se refera că vedea neapărat o manifestare sau vârtejul sau ce-o fi fost acolo. Ochiul meu te vede acum, era o descoperire. El înțelegea în inima lui Dumnezeu la un alt nivel sau la o altă dimensiune, dacă vrei. Și sunt momente, ajungem la un impas și răspunsul lui Dumnezeu este, du-te în prezența mea. Și te cheamă să te duci în prezența lui ca el să se descopere, dar la un alt nivel.
Pentru că există lucruri care Dumnezeu le are pentru tine, dar sunt la un alt nivel. De exemplu, dacă ne uităm în Cartea Apocalipsei, mi-amintesc când m-am întors la Dumnezeu, citam Biblia, dar mi-era frică de Cartea Apocalipsei. Că știam că acolo erau judecăți, erau trompete, deci știi, parcă dacă din greșeală se deschidea Apocalipsa, nu, du-te la Ioan, mai bine. Dar trebuie să o citim că noi, cum spunea și pastor dimineața, pastor Claudiu, noi suntem în zilele din urmă, nu suntem în această vreme de tranziție unde lucrurile care le vedem, le citim, sunt foarte aproape. În Cartea Apocalipse, dar după am citit de câteva ori, după ce mi-a trecut acea frică de această carte. Deci, în capitolul 1, Biblia zice așa, capitolul 1, versetul 10, în ziua Domnului eram în Duhul și am auzit înapoi a mea un glas puternic ca sunet unei trâmbițe care zicea, eu sunt Alfa și Omega. Deci această expresie, eram în Duhul, se referă la o experiență care o aveau proroci sau care au avut unii oameni ai lui Dumnezeu, care unii oameni și din zilele noastre o au. Este o experiență unde omul este rapid în Duh sau are o rapire sufletească, nu știu cum să... Adică intră în o altă dimensiune sau merge la un alt nivel. Asta se întâmplă. Zice, am fost în Duhul. Deci, este, nu știu unde era, și a intrat într-o anumită stare, care o numește el, am fost în Duhul și am auzit. Deci această descoperire a Domnului, care el a avut, a fost rapid în Duh și l-a văzut pe cel care este Alfa și Omega. Pe Domnul Iisus. Și ceea ce e interesant, când îl descrie, Domnul Iisus se descoperă, îi zice, ce vezi scrie într-o carte trimite celor 7 biserici, la Efes, Smirna, Pergam, Tiatira, Sardes, Filadelfia și Laodicea. Asta este în capitolul 1. Și Domnul îi arată și îi spune anumite lucruri și mesaje pentru acele 7 biserici. Dar deja aici, Biblia zice, este în Duh. E rapid în Duh, da? Se întâlnește cu Domnul și Domnul zice, uite, scrie asta, biserica cu tare, scrie asta. Și el este într-o descoperire deja. La capitolul 4, la versetul 1, citim. După aceste lucruri, m-am uitat și iată că o ușă era deschisă în cer, glasul cel din-tâi pe care l-auzisem ca sunetul unei trebințe și care vorba cu mine mi-a zis, suie-te aici și îți voi arăta ce are să se întâmple după aceste lucruri. Nivelul, dimensiuni. Aici, deși era deja rapid în Duh, dar și în această lume, să zic, spirituală, există niveluri sau există dimensiuni. Și la un moment dat Dumnezeu îi spune, bun, mai am, de fapt e Domnul. Domnul se zice, mai am să-ți arăt anumite lucruri, dar tu va trebui să te sui aici. Urcă-te aici și îți voi arăta. Sunt lucruri care nu le vom primi dacă nu ne urcăm. Îți garantez. Sunt lucruri care nu le vei primi dacă nu te urci. Nu e posibil.
Orice aici, mai am să-ți arăt. Dar nu poți să-ți arăt acolo unde ești. Trebuie să te urci aici. Domnul vorbește cu Moise. Îi spune, în cartea Exod 24, versetul 12, Domnul a zis lui Moise, suie-te la mine pe munte și rămâi acolo. Eu îți voi da niște table de piatră cu legea și poruncile pe care le-am scris pentru învățătura lor. E Dumnezeu care vorbește cu Moise, zice, suie-te la mine pe munte. Doamne, vorbești cu mine acum? Dă-mi tablele aici. Ești deja aici, vorbești deja cu mine, de ce să mă duc pe munte? Dar sunt lucruri care Dumnezeu le dă doar pe munte. Și un creștin care nu știe să se urce pe munte, există lucruri care Dumnezeu are pentru el, dar nu le va vedea niciodată. O biserică care nu știe să se urce pe munte, sunt lucruri care Dumnezeu are pentru ea, dar nu le va vedea. Pentru că există lucruri care Dumnezeu le dă doar la anumite altitudine. Ce vrei să zici, Glenn? Deci, trebuie să căutăm tâmpa sau postavarul? Nu. Dar dacă vrei să te duci pe tâmpa și postavarul, să te rogi foarte bine. Dar aici, când vorbim de înălțimi, e vorba de o stare. Când zic urcă-te, e vorba de o stare a inimii. Dar, într-adevăr, a te retrage într-un loc izolat te ajută. Nu știu dacă ai fost probabil s-a întâmplat, să fii într-un loc și să știi că la o distanță foarte mare, nu mai există niciun suflet, ești doar tu. Îți dă o senzație destul de interesantă. De cât de mic ești, de cât de neînsemnat. Pentru mine zic, dacă te întâlnește urs aici, Glenn, cred că o se spere el, o te speri tu. Eu să zic, am mai văzut oamenii, dar așa nu. Ăsta nu e om, hai să plec. Nu, trebuie să ne urcăm. Trebuie să ne urcăm. Trebuie să căutăm să stăm înaintea lui Dumnezeu. Fiecare la casă la el și ca și biserica miercuri. Trebuie să învățăm să ne urcăm. Dacă ne gândim puțin la Adam și Eva, de fapt, hai să mă gândesc la Adam. La un moment dat, Dumnezeu zice, Adam, nu e bine să fii singur. O să-ți dau un ajutor. Dar Dumnezeu face un lucru. El ia pe Adam și îl pune într-un somn adânc. Nu e diferit de o răpire sufletească. Îl pune într-un somn adânc și timp ce e într-un somn adânc, Dumnezeu ia din coasta lui și o creează pe Eva și doar după îl trezește. E același principiu. Trebuie să te înalți uneori ca să primești anumite lucruri. Trebuie să intri într-o altă stare uneori ca să primești anumite lucruri. Și cum ne urcăm? Ca să fie acum practic. Cum ne urcăm? Hai să citesc, de exemplu,
Dacă găsesc, sigur o să găsesc. Uite, aici. Faptele Apostolilor 10 și 1. În Cezarea era un om cu numele Corneliu, sutaș din ceața de ostaș numită Italiană. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu, împreună cu toată casa lui. El făcea multe milostini norodului și se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Era totdeauna miercuri pe strada Saturn numărul 40. Nu chiar așa, asta eu am. Da. Dar Biblia ne spune despre acel om, se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Există o diferență să te rogi din când în când, sau cum se zice în România, să te rogi de Paște și de Crăciun, și să te rogi totdeauna. Când te rogi de Paște și de Crăciun, este un nivel. Când te rogi totdeauna, e o dimensiune. Și în ultima perioadă mă încurajez pe mine să încep din nou să mă rog tot timpul. Și vă încurajez și pe voi. Să fim oameni care ne rugăm totdeauna. Și dacă gândul ăsta te sperie, pentru că tu crezi că rugăciunea este o activitate religioasă plictisitoare, șterge această definiție, pentru că asta nu este rugăciune. Cineva, dacă rugăciunea te plictisește, sunt două lucruri. Ori ai un concept greșit despre rugăciune sau l-aplici greșit. Va trebui să redefinești și să practici altfel rugăciune. Rugăciunea nu este plictisitoare. Credeți că Fiul lui Dumnezeu avea timp să stea o noapte întreagă să facă ceva plictisitor? Când avea mântuirea lumii pe umerii lui, Iisus, du-te o noapte întreagă acolo, să facă ceva care te va plictisi, dar du-te că așa vreau eu. Asta nu e rugăciune. E lucrare de la Satană să aducă la oameni o formă de rugăciune care îi plictisește. David spune, abia aștept să mi se spună să mergem la casa Domnului. Deci nu se plictisea acolo. Dacă modul cum te rogi te plictisește, schimbă modul cum te rogi. Un om care se ruga totdeauna. Și dacă vrei să schimbi modul cum te rogi, vino miercuri. Unii zâmbesc când zic asta, ok. Ok, bun. Nu, hai să-ți spun. Și de ce te încurajez să vii miercuri? Pentru că eu am nevoie de tine să fii aici. Amen. Și vinerea. și hai să-ți spun de ce am nevoie să fii aici. Nu că am nevoie de audiență. Nu, să nu mă înțelegi greșit. Nu e vorba de asta. Nu că vreau să fim mulți doar pentru a fi mulți. Nu. Am nevoie de tine aici pentru că singur nu pot crea atmosfera. Am nevoie de tine ca să creăm aici o atmosferă cerească. Nu pot să fac asta singur. Oricât de bine aș ști să cânt la pian, dar nu știu, da? Zic și eu, da? Oricât de bine aș ști să cânt la pian. Nu pot să fiu și la pian, și la tobe, și la chitară, și la vioară, și la chitară bas, și la caun. Și atunci, dacă cânți doar la pian, sună ceva, dar nu este același atmosferă când sunt toate instrumentele. Și prin asta, în mod discret, invit și cei de la laudă miercuri. Am nevoie de tine pentru atmosferă. Să creăm o atmosferă de care am nevoie, dar care nu pot să o creez singur. Poate într-o altă zi o să vorbesc mai mult despre atmosfera. Dar hai să mă întorc la cum ne urcăm. Și Biblia spune așa.
Pe ceasul al 9-lea din zi, a văzut lămurit într-o vedenie pe un înger al lui Dumnezeu, că a intrat la el și a zis Cornelie. Corneliu s-a uitat la el și s-a înfricoșat și a răspuns. Ce este, Doamne? Și îngerul le-a zis, rugăciunile și milostenile tale s-au suit înaintea Dumnezeu și el s-a adus aminte de ele. Apropo, când îl cauți pe Dumnezeu și te rogi și nu vezi răspunsul imediat, nu te descuraja. Corneliu se ruga tot timpul lui Dumnezeu. Și poate n-a văzut neapărat lucruri deosebite, dar într-o zi, un înger vine și zice, uite, rugăciunile tale au fost ascultate, iată ce să faci, cheamă pe omul respectiv. Și omul respectiv era Petru. Și mai jos citim așa, a doua zi, când erau pe drum și s-a apropiat de cetate, Petru s-a suit să se roage pe acoperișul casei pe ceasul al 6-lea. L-a ajuns foame și a vrut să mănânce, pe când îi pregăteau mâncare, a căzut într-o rapire sufletească. Când? Când s-a urcat, da? Ce zice aici? Da? Când s-a urcat pentru, da? S-a suit să se roage pe acoperișul casei. Acolo s-a întâmplat rapire sufletească. De fapt, majoritatea rapirele sufletești care le vedem în Scriptura s-a întâmplat când acei oameni se rugau. Poate sunt unele care s-au întâmplat în alte împrejurări, dar multe dintre ele s-au întâmplat când ei se rugau. Și îți garantez, nu erau rugăciuni unde se plictiseau. Dar stăteau înaintea lui Dumnezeu și îl căutau pe Dumnezeu. Din nou și din nou și din nou. Petru se suie și vine această rapire sufletească. Cum ne urcăm? Faptele Apostolilor, capitolul 3, versetul 1. Petru și Ioan se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii. Era ceasul al 9-lea. Și mi se spune despre Cornel, pe la ceasul al 9-lea din zi. Pentru că ceasul al 9-lea era o oră pentru rugăciune. Aveau 3 momente. Și unul era asta. Deși Cornel, dacă Biblia zice ceasul al 9-lea, probabilitate 99,999 că se ruga când s-a întâmplat ca îngerul să vină să-i spună rugăciunile tale au fost ascultate. Rugăciunea e ceea ce modalitate prin care noi urcăm. Dar trebuie să învățăm. Nu pentru că rugăciunea are potențial să ne ajute să ne urcăm și să ne întâlnim cu Dumnezeu, să se descopere într-o altă dimensiune, nu înseamnă că se întâmplă neapărat. Trebuie să învățăm să ne rugăm. Azi dimineața dădeam acest exemplu. Omul are capacitate să învețe, să citească și să scrie. Dintre multe abilități care Dumnezeu ne-a dat, o avem și pe asta. Dar nu știi să citești și să scrii dacă nu înveți. Trebuie să înveți. Și multe lucruri sunt așa în viață. Dacă nu le înveți, nu le știi. Dar noi credem că în lucrurile spirituale e diferit. Credem pentru că sunt spirituale, ne lovesc ca fulgerul și dintr-o dată, uite, sunt ascultător. Nu, Biblia zice, a învățat, deși măcar că era fiu, a învățat ascultare prin lucrurile care le-a suferit. Iisus a învățat ascultare. Nu te trăznește, sunt ascultător. Acum, trăznetul m-a luat. Nu se întâmplă așa. Și să mă rog. Cum? Pentru că sunt creștin. Nu se întâmplă așa. Dacă n-ai învățat, nu știi. Se învață. A învăța presupune că te duci într-un loc
înveți teoria și treci la practică. Așa învățăm. Înțelegem asta pentru matematică, înțelegem asta pentru fizică și alte discipline, dar când ajungem la lucrurile lui Dumnezeu, a dispărut. De aceea Domnul zice, fii lumea acesta sunt mai înțelept decât fii luminii, în multe aspecte. Niciun om din lume se va aștepta să știe să cânte la pian fără să învețe. Însă mulți creștini au iluzia că știu să se roage, deși n-au învățat niciodată cum să se roage. Nu înveți să te rogi pentru că ai auzit alți care se roagă și tu te rogi ca ei. Asta e grădinița. V-am vorbit de nivelul. Asta e grădinița. Dar apoi trebuie să mergi în Scriptura și să vezi care sunt principiile. Cum se ruga Domnul Iisus. Ce îmi zice Scriptura despre rugăciune. Și apoi, o altă mare provocare este, ok, cum aplic asta în viața mea? Deci e de învățat. Să nu crezi că e simplu. E de învățat. Dar Dumnezeu învață pe cei care vor să fie învățat. Dacă mă întorc la 1 Împărați 19, versetul 13. Când l-a auzit Ilie și a acoperit fața cu mantaua, a ieșit și a stat la gura peșterii și un glas i-a vorbit zicând, ce faci tu aici, Ilie? Același întrebare. El a răspuns, am fost prins de râvnă pentru Domnul Dumnezeu știrilor, căci copiii lui Israel au parasit legământul tău, au sfărâmat altarele tale și au ucis cu sabia pe prorocii tăi, am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viața. El dă exact același răspuns. Același întrebare. Același răspuns. Dar aici se întâmplă ceva diferit. Domnul i-a zis, du-te, întoarce-te pe drumul tău, prin pustie, până la Damasc. Și când vei ajunge să ungi pe Azael ca împărat al Siriei, să ungi pe Jehu, fiul lui Nimsi, ca împărat al lui Israel, să ungi pe Elisei, fiul lui Șafat din Abel Meola, ca proroc în locul tău. Și se va întâmpla că cel ce va scapa de sabia lui Azael, îl va omori Jehu, și pe cel ce va scapa de sabia lui Jehu, îl va omori Elisei. Dumnezeu îi dă un răspuns la rugăciunea lui. Îi spune, ok, întoarce-te, unge-l pe el și unge-l un proroc în locul tău. Din acel moment era semnat deja, se făceau, la ambasada cerului se făcea deja documente pentru transferul lui Ilie. Gata! Unge-l pe el ca proroc în locul tău. Dacă el să ajungă să aibă acest răspuns, nu a avut acest răspuns în peșteră. Deși Dumnezeu îi vorbea în peșteră, dar Dumnezeu a zis, du-te și sta înaintea Domnului acolo. Când o descoperire mai mare, o descoperire la un alt nivel al lui Dumnezeu, a venit Dumnezeu, i-a dat și răspunsul de care avea nevoie. Și de ce uneori te rogi și nu primești răspuns? Stai în peșteră. Nu te duci la o descoperire mai mare de cine este Dumnezeu. Și știi de ce o descoperire mai mare de cine este Dumnezeu este important? Pentru că Dumnezeu lucrează în viața noastră în proporție de descoperire care aveam despre El. De aceea Domnul Iisus poate să spună, facă-ți-se după. Iar credința noastră se bazează mereu pe descoperirea care o avem despre Dumnezeu. Și dacă Moise a putut să spună, Doamne, arată-mi slava Ta, nu crezi că tu și eu mai avem multe descoperiri despre Dumnezeu care Dumnezeu a vrea? Dar oare ne este sete? Oare vrem? Și apoi oare mergem să-L căutăm? Mergem pe munte
să-L căutăm. Iar pentru a face asta, avem nevoie de antrenament. Avem nevoie de practică. Nu fac ca mine, cum mai povestit aici, te înscrii la un maraton, mai e poate 3 săptămâni până la maraton, dar nu ești niciodată să alergi măcar până la colțul străzii. Dar tu știi că ai maraton. Asta am fost eu la 13 ani. M-am dus la maraton, am crezut că îmi dau sufletul afară. Asta se întâmplă când vrei să faci un... Ai dorință, e foarte bine. Dar oare te-ai antrenat? Domnul Iisus e mult mai mare decât ce am descoperit noi, fiecare dintre noi până acum. Și El vrea să se descopere mai departe. Pentru că, de fapt, asta este viața veșnică, să-L cunoaștem pe El. Și Scriptura spune, noi privim și suntem schimbați în slavă, în slavă. De ce? Pentru că atunci când privim și descoperim mai mult cine este El, descoperirea ceea ce este, cine este El, este cea care ne transformă. De aceea putem fi în biserică 10 ani și să fim la fel. Pentru că unde nu este descoperirea mai adâncă a lui Hristos, nu te schimbi. Când privim, atunci suntem transformați din slavă în slavă. Dar ce privim? Descoperirea Lui. Uneori vrem să ne schimbăm, ne straduim să ne schimbăm. E bine, voința noastră ne va ajuta să facem niște ajustări, niște schimbări, dar voința noastră nu ne poate schimba adânc. Ce ne schimbă adânc e descoperirea lui Dumnezeu. De aceea Moise, Dumnezeu îl invită pe munte, zice, suie-te la mine pe munte. Când Moise se duce acolo, când stă acolo cu Dumnezeu, Moise se schimbă fără să fie conștient că se schimbă. Coboară de pe munte, fața lui începe să strălucească. Adică merge și zici, oamenii încep să facă așa. Am măcar 10% din această experiență, știi? Când am venit în România, mai mergeam aici. Ce am? Dar Moise, cu siguranță a zis, dar de ce oamenii se îndepărtă? Ce e cu mine? Și apoi a realizat că fața lui strălucea. Și Biblia spune, fața lui Moise strălucea pentru că a stat de vorbă cu Dumnezeu. Și Dumnezeu schimbă, transformă lucrurile în tine fără să fii conștient. Te vei trezi doar o să zic, stai puțin, aveam obiceiul să fac asta, dar nu-l mai fac. Aveam dorințele astea, dar nu le mai am. De ce? Pentru că ai stat cu Dumnezeu. Te invit să-ți dorești pentru tine să-L cunoști mai mult pe Domnul Iisus Hristos. Să faci ca și Moise, Doamne, vreau să te cunosc mai mult. Ok, știu că m-ai mântuit, m-ai iertat, ești minunat, dar știu că există mai mult. Descoperă-te mai mult. Vreau să te cunosc mai mult. Închei cu o mărturie, dar care o să fie scurtă. O să dau versiune scurtă, că v-am împărtășit această mărturie. Într-o zi când eram în Congo și făceam curățenie, se zice aici. Așa. Făceam curățenie, dădeam cu mop prin sufragerie. Copii care sunt aici, ascultați de părinți, chiar când vă spun, da, curățește casă, da, dai cu mop. Și dădeam cu mop. Nu știu cum să-ți explic, dar în acel moment
o voce, dar nu era audibilă, mai trebuie să zic din inimă. Îmi spune, du-te în camera ta și închină-te lui Dumnezeu. Pe moment am zis, dau cu mop acum, ok. O să dau cu mop, când am terminat, o să mă duc. Și automat am simțit o tristețe în inimă. Și am zis, cred că nu e bine ce am făcut. Și am lăsat totul acolo și m-am dus în cameră. M-am pus în genunchi și am început să-L cânt pe Dumnezeu. Era Dumnezeu care îmi zicea, du-te și întâlnește-te cu mine. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-am dus. Pentru că în ziua respectivă l-am întâlnit pe Iisus Hristos, cum nu l-am mai întâlnit până în ziua de azi. Au trecut mai mult de 20 de ani, nu l-am mai văzut așa. Dar a venit și mi-a zis, du-te și închină-te lui Dumnezeu. Există momente când Duhul lui Dumnezeu vine și te călăuzește să faci un lucru. Nu lăsa să treacă moment. Nu știi ce Dumnezeu vrea să facă. Când îți vorbești să-L cunoști pe Dumnezeu la un alt nivel, e pentru că este real. Nu sunt povești. Și dacă nu mă crezi, ai Biblia, citește. Hai să ne ridicăm și să aplicăm capeteu, să ne rugăm. Plecăm capete în semn de reverență, de respect înaintea lui Dumnezeu. Și acolo unde ești, vreau să dau un minut să vorbești cu Dumnezeu. Dacă vrei să-i vorbești. Acolo în taina inimii tale sau în șoaptă, să spui, Doamne, vreau să te cunosc mai mult. Sau să spui, Doamne, ajută-mă să te caut, ajută-mă să caut prezența ta. Doamne, ajută-mă să am sete după tine. Sau nu știu ce altceva ce vrei să spui lui Dumnezeu. Acolo fiecare în șoaptă sau în inima lui. Și apoi voi încheia cu rugăciune. Ne rugăm.